Bună ziua și bine ați venit! Ne întâlnim azi în plină pandemie la sediul nostru pentru a, să zicem, puncta un eveniment fericit, încă un pas pozitiv înspre implementarea proiectului nostru. Vreau să le mulțumesc domnilor primari aleși pentru prezența alături de noi, domnului Zen, primarul din Comuna Mihai Viteazu, și domnului Racolța, primarul din Călăraș, domnului Mureșan, administratorul companiei câștigătoare a licitației. Vorbim de un contract de lucrări în cele două comune. Dânsul reprezintă compania Aquasel și colega mea, Mihaela Săcu, care de fapt trebuia să încep pentru că dânsa e doamnă și ar trebui să aibă prioritate. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru prezență. Am dorit să vă prezentăm succint despre ce este vorba și să dăm ocazia, mai ales constructorului, să ne explice cum vrea să abordeze lucrările și să rugăm să o facă cu celeritate și cu seriozitate. Vorbim de un contract de lucrări, așa cum vă spuneam, în cele două comune, în care se abordează rețeaua de apă și în Mihai Viteazu cu toate satele cu Cheia și Cornești, cât și în Comuna Călăraș, iar în Comuna Mihai Viteazu sperăm să finalizăm integral canalizarea, tot ce a mai rămas atât în Mihai Viteazu, cât și în Cornești, cât și în Cheia. Referitor la acest subiect, știu că în Călăraș este o problemă legată de rețeaua de canalizare. Astfel, la momentul la care am pregătit cererea de finanțare și am ajuns să semnăm contractul, în urma unor, să zicem, discuții, negocieri cu Comisia Europeană, s-a stabilit că lucrările din Comuna Călăraș nu sunt eligibile, având în vedere că reprezintă o aglomerare sub 2000 de locuitori echivalenți, neîncadrându-se în ținta de peste 2000 de locuitori echivalenți care poate fi finanțată. Totuși, am deschis acest subiect pentru că avem și niște vești bune. Odată cu negocierile care au avut loc acum undeva o lună jumătate la nivelul liderilor din Uniunea Europeană, s-au stabilit acele sume care vor fi alocate diferitor state. România va avea 79,9 miliarde de euro, împărțiți în, nu știu, 30 ceva de miliarde, parcă sunt investiții directe, restul sunt finanțări, da, rambursabile la un timp, dar cu un cost foarte ok. Prin acele, sau din acele sume, sunt o parte din ele vor fi direcționate și către sistemele de apă și canalizare din întreaga țară, astfel încât suntem foarte încrezători că vom reuși să rezolvăm problema canalizării atât în Călăraș, plus mai aveam o situație cu Comuna Iton, astfel o comună care s-a dezvoltat foarte mult în ultima perioadă, în vederea apropierea de Cluj. Chiar vorbeam ieri cu cineva că crește prețul la teren exponențial. Astfel încât am avut deja două videoconferințe cu domnul ministru Boloș, la care s-a discutat acest subiect și încercăm ca toate investițiile care nu au putut fi realizate prin POIN să le realizăm prin această nouă sursă de finanțare. Contractul la care facem referire, vedeți și vedeți pe prezentarea noastră, are o valoare de 14.487.000 de RON fără TVA. Asta este valoarea contractată, un pic sub valoarea la care am postat, la care a fost estimată lucrarea, dar e undeva la 90 și așa, ochiumetrii fac o estimare 98-99%, ceea ce înseamnă că, în principiu, e o lucrare bine bugetată, care va putea fi executată în termen sau mai repede decât termen și la un înalt standard calitativ. Aveți și o defalcare cu ce lucrări se execută în fiecare localitate. Vorbim de aproape 4 km extindere rețea apă în Comuna Mihai Viteazu. Avem reabilitare, avem extinderi,
și o stație de pompare apă potabilă nouă în localitatea Cornești. La fel avem defalcarea la canalizare, unde vorbim de undeva la 15 km rețele noi, avem stații de pompare și o refulare de peste 1 km. Eu aș vă trimite în Are numai acolo. Vă și dau așa și uite, Bine. și atunci aveți informațiile care sunt publice de altfel. Eu aș vrea, dacă se poate, să dau cuvântul pentru 2-3 minute și domnilor primari aleși, unii realeși, de fapt, realeși sunteți amândoi, dar un pic așa, unii cu o pauză. Și ulterior l-aș vrea pe domnul Mureșan să ne spună cum dorește să abordeze acest contract. Vă luăm ordinea de pe tricou. Bine. Stimate domnul director, stimate domnul director, stimați ziariști, astăzi este un eveniment deosebit în viața comunității noastre. Am fost invitat la semnarea acestui contract, care așteptăm poate chiar mai mult de 4 ani. De fiecare dată când am fost întrebat despre acest contract, am spus: stați liniștiți, acest contract se va semna, nu știam data și când va. Lucrarea este destul de mare, ne bucurăm pentru această sumă de 14.500.000 de RON fără TVA. Este o sumă destul de considerabilă. Sigur că domnul director nu a mai spus, asta aduce după sine și o cofinanțare modestă din partea comunității noastre. Da? Dar fac precizarea că întotdeauna Comuna Mihai Viteazu e prima care își aduce aportul prin cofinanțare. Da. Deci noi ne-am adus aportul așa și chiar această lucrare dorim. Așa cum a spus și domnul director, sunt extindere de apă în Mihai Viteazu și extindere, reabilitare, conducte de apă. De exemplu, în Cornești avem reabilitarea bazinului care stă ani de zile, poate chiar de 10-15 ani, stă acolo și nu s-a mai făcut nimic, s-a abandonat ideea. Iar la Mihai Viteazu, compania de apă are o conductă care alimentează și municipiul Turda. Este o conductă de 200 de pe strada principală, care conductă se află chiar sub drumul național. Va fi o lucrare specială și de durată și greu rezolvată. Asta referitor la apă. Eu așa spun că apa în Mihai Viteazu este în comună rezolvată undeva la 90%. Dar avem încă conducte de oțel care sunt puse încă în anii 70, 80, 90, care au deja termenul de valabilitate expirat. Acele conducte trebuie schimbate, fiindcă Mihai Viteazu are un program de asfaltare și asfaltarea trebuie să o facem după schimbarea acestor conducte de apă. Canalizarea, aici colo, în Mihai Viteazu, avem cartiere noi unde vom canaliza, nu știu, din acest program sau din alt program, iar la Cornești nu există canalizare de fel, numai fosă septică. Cornești și Cheia. Dacă reușim aceste două localități să le canalizăm și să legăm la canalul colector care leagă comuna Mihai Viteazu de municipiul Turda, vom fi foarte fericiți. Acest canal colector s-a făcut în 2007 pe ordonanța 7 de guvern, dacă vă aduceți aminte. Sigur, canalizarea și apa aduce un salt calitativ în viața cetățenilor acestor două localități.
Așa cum ați simțit și ați aflat, Miaviceazul este o comună, să zicem, suburbană, e foarte aproape de oraș și acum mai nou se spune că putem accesa fonduri europene ca municipiu. Deci, în viitor o să aveți ocazia să vedeți că Miaviceazul va și accesa aceste fonduri. Cu compania de apă noi suntem, sigur, acționari și ne bucurăm că și-au întins vederea și-au aplicat capul și la localitățile noastre. Mulțumim frumos și sper cu firma care va lucra acolo, indiferent ce greutăți se va întâmpina, vom lucra, o să colaborăm bine, vom lucra bine. Și asta dorim și cât de repede. Promisiunile din campania electorală au fost și pe tema acesta, dar vi s-a dat peste nas, o să mai vedem, domnul primar, că dumneavoastră ați mai spus și acum 4 ani. Într-adevăr, și acum 4 ani am spus chestia asta. Dar uite că se materializează în anul 2020-2021 și spune aici că termen de execuție 36 de luni. Așa? Tot o perioadă de garanție, 28 de execuție. Da, execuție. No, așa că execuție 28 de luni. Da. Așa. Deci în 2 ani și noi sperăm mai repede. Se va rezolva. Sperăm că se va rezolva mai repede. Mulțumesc frumos și mult succes! Bună ziua tuturor! Mulțumesc domnului director pentru invitație. Eu o să fiu un pic mai scurt. E o investiție pe care orașul așteaptă de 4-5 ani. Extinderea rețelei de apă din Bogata, de străzile care nu existau la data introducerii apei în Bogata, respectiv în anul 2005. Din păcate, pentru noi era mult mai importantă canalizarea celor 2 sate, Călăraș și Călăraș-Gară, dar vom face tot ce se poate în continuare prin compania de apă să reușim să atragem fonduri și pentru canalizarea celor 2 sate. Am parcurs alături de compania de apă un lung proces de contractare. Ne bucurăm că am ajuns în această zi și în acest punct ca să concretizăm acest contract. Compania noastră este specializată în execuția lucrărilor hidromilitare. Nu este la primul contract de asemenea învergură. Desigur, contextul actual este mult mai interesant, fiindcă lucrarea este finanțată prin fondurile europene de către compania de apă, însă ea se desfășoară pe teritoriul mai multor OAT-uri. Știm cu toții că rețelele și execuția rețelelor hidromilitare nu este cea mai facilă activitate, ea deranjează, de cele mai multe ori deranjează locuitorii comunelor sau locuitorii străzilor pe care lucrăm. În această cauză, comunicarea și colaborarea cu domnul primar este foarte importantă, fiindcă de fiecare dată deranjăm și avem nevoie de sprijinul dânșilor. În ceea ce privește contractul, o să parcurgem toți pașii contractuali, avem resursele umane și materiale pregătite ca să implementăm acest contract în termenii ofertați. Mai repede. Da, o să încercăm și mai repede, însă de fiecare dată, în momentul în care lucrezi în pământ, nu știi de fiecare dată obstacolele de care o să te lovești. Dar suntem pregătiți să ducem la capăt acest contract. Mulțumesc. Mulțumim. Aș ruga pe colega mea, pe doamna Mihaela, să facă niște precizări cu ocazia faptului că ne-am întâlnit azi, cu siguranță există curiozități și din partea, cetățenilor din celelalte OAT-uri. După cum știți, contractul nostru de finanțare include practic 12 contracte de lucrări.
Am reușit să atribuim cele 5, 6, 7, cele 1, acum și... Deci suntem cumva la jumătatea drumului, dar de fapt suntem, în ceea ce privește atribuirea, suntem mai înaintați decât jumătatea, pentru că o să vedeți sau o să auziți din ce vă spune Mihaela, că estimăm în curând să semnăm că mai multe contracte, iar ultimele au fost demarate chiar în, de exemplu, cele 12 aferent Comunei Triteni, chiar ieri a fost publicat, urmând a fi postat pe SICAP foarte, foarte repede. Te rog. Da, bună ziua. Așa cum spunea domnul director, încet începem și noi să ne apropiem sau încercăm să ne apropiem de finalizarea contractării acestor contracte, care e o etapă care este extrem de importantă, cât mai repede parcurgem această etapă de atribuire a contractelor, cu atât mai mult vom avea timp pentru execuția lor. Așa cum spunea și domnul director Mureșan, procedurile de contractare sunt destul de anevoiate, cu tot felul de situații previzibile sau mai puțin previzibile. Contractul cele 9 este contractul numărul 6 atribuit. În această toamnă urmăm să mai atribuim 3 contracte de lucrări. Aici ne referim la cele 3. Este un contract care se referă la realizarea unei stații de compostare pentru tratarea numărului de stații de depurare. Avem cele 10 care se referă la reabilitarea rețelelor pe zona Petrești și Ciurila. Cele 8 care prevăd lucrări în comuna Ecton și Tureni, Loscoș. Și aceste 3 contracte sperăm că anul ăsta să le încheiem. De asemenea, avem 2 contracte cu care suntem mai întârziate, 2 contracte pe care le avem deja încărcate în SEAP, se referă la contractul cele 2. Și aici avem construirea rutelor de aducțiune către zona Citeni, Bani și Grigorești, plus conductele de aducțiune tot de activități de la statele de tratare, reabilitarea surselor Coiana și Călăraș. Este un contract care a mai fost încărcat în SEAP. Din nefericire, nu am avut ofertanți. De asemenea, mai avem un contract care este deja încărcat în sistemul electronic, urmând ca să parcurgă acea perioadă pentru pregătirea ofertelor. Este cele 12 și cuprinde lucrările de extindere rețele apă și canalizare în comuna Citeni. Urmând ca ultimul contract pe care încă nu este încărcat în sistemul electronic de achiziții, este un contract în care avem prevăzute lucrări pentru colectoare. Sistemele de canalizare care se dezvoltă în contractele care deja sunt atribuite sau urmează a fi atribuite, să le dirijăm către stația de epurare. Și sperăm ca anul viitor să încheiem cu partea de contractare și să ne vedem de execuția lucrărilor, astfel încât să reușim să terminăm implementarea până la sfârșitul 2023. Vreau să mai fac o precizare, așa cum spunea și domnul Mureșan, în general, noi, sau lucrările pe care le realizăm, nu sunt atât de, nu știu, aducătoare de fericire pentru oameni, cel puțin în fazele inițiale, în sensul în care, prin săpătură, creăm de multe ori deranj. Lumea ar vrea să ajungă poate așa instant la
asfalt, că spuneați și dumneavoastră că aveți un plan foarte multe lucruri de asfaltare care se întâmplă, după cum vedeți, de zi și în Turda și în Câmpia Turzii, dar e foarte important ca noi să realizăm infrastructura din subteran, noi și ceilalți furnizori de utilități, fie că vorbim de energie electrică sau de gaze naturale sau curenți slabi. Și în acest sens, aș apela la cetățenii în sensul, cu o rugăminte, să aveți și dumneavoastră răbdare și înțelegere cu noi. O să facem și facem în mod constant și continuu tot ce ține de noi, cât lucrurile să se desfășoare într-un mod care să vă deranjeze cât mai puțin. Avem o comunicare constantă cu constructorii, la fel vom avea cu siguranță și cu dumneavoastră. Mă rog, e o comunicare în care mai mult noi certăm și le cerem să respecte cât se poate de mult nu știu, normativele și prevederile legale, astfel încât lucrurile să fie corect semnalizate, aducerea la starea inițială să se facă cât mai bine, dar mai ales acum în perioada de toamnă, vedeți, sunt multe ploi, cumva inerent apare și noroi, apar și problemele, dar dacă avem răbdare, cu siguranță lucrurile se vor rezolva și vom avea două orașe, Turda și Câmpia Turzii și toate comunele din jur, cu un standard de viață mai ridicat, pentru că, cum spunea și domnul primar, apa și canalizarea cresc standardul de viață, nu trebuie să le luăm ca și, nu știu, expresie în engleză, for granted, pentru că avem și în momentul de față comunități în care există probleme reale cu apa, nu știu, ploscoși care lângă noi, avem Petreștiu, avem inclusiv în zone în care operăm, suntem nevoiți să ducem apă cu cisterna. De aceea, acest proiect e atât de important. Prin contractele pe care le avem, mai ales cele 1 și cele 2, reprezintă extindere de aducțiuni de apă care, la final, o să ducă apa la poarta fiecărui cetățean. Deci, practic, când închidem, când terminăm acest proiect, fiecare cetățean din arealul pe care îl deschidem noi trebuie să aibă apă potabilă la același standard calitativ și în Turda, și în Plosco, și în Triteni, și peste tot. Știu că durează, noi suntem cei care, să zicem, suntem cei mai frustrați de acest lucru, încercăm zi de zi să grăbim lucrurile, să le mișcăm, dar cu siguranță împreună vom reuși și vom realiza toate investițiile propuse, plus cele care, să zicem, au rămas încă cumva în suspensie. Eu vă mulțumesc. Dacă dumneavoastră aveți întrebări să ne adresați, cu tot dragul. Completăm la acest an și lucrările cele două bune. Rămâne, deci sunt niște proceduri premergătoare. Astăzi, practic, noi facem o semnare de contract festivă. După semnarea respectivului contract, bine, semnăm o pagină, eu și cu domnul Mureșan, sunt mai multe exemplare de contract și ce vedeți aici, să zicem, nu știu dacă e 10% din cât conține un contract. Contractul trebuie semnat, se respecte niște proceduri, trebuie semnat pe fiecare pagină, durează numai povestea asta, să zicem, 1, 2, 3 zile. După momentul respectiv, dânsii trebuie să meargă la bancă sau la asigurator, să scoată o scrisoare de garanție. Deci sunt niște pași care se fac înainte momentului la care noi putem da ordinul de începere. Deci trebuie să aducă o garanție de bună execuție, ulterior trebuie să facă tot felul de asigurări aferente utilajelor, muncitorilor și așa mai departe. Sincer, undeva la o lună cred că durează acest proces, moment la care noi putem da ordinul de începere și în funcție de cum ne permite și vremea și, desigur, discutând cu domnul primar, putem demara lucrările. Dar acum, sincer, trebuie să punem în balanță dacă facem bine sau facem rău. Deci, în sensul în care, fiind iarnă, să nu creăm, nu știu, deranj mai mare decât reușim să facem lucruri pozitive. Dar la concret, să zicem, undeva la mijlocul noiembrie, ar putea să înceapă lucrările dacă ne permite și vremea. Trebuie să se facă organizare de șantier, deci sunt aprovizionare, aprobare furnizor, deci sunt o serie de etape premergătoare începerii efective a lucrurilor.
Dați-mi voie să completez. Domnul director a spus că perioada asta de iarnă cum va fi. Sigur că lucrările acestea început de toamna și peste iarna și timpul verii, să zicem, sunt cele mai nepopulare lucrări. Canalizare, apă, care aduce noroi, aduce probleme de circulație și așa mai departe. Dar trebuie să înțeleagă populația și să aibă răbdare că fără aceste utilități băgate în pământ nu se pot face și asfaltări care sunt cele mai populare. Toate întrebările care mi s-au pus, domnul primar, când se va asfalta? Nu se poate asfalta înainte de aceste utilități să fie puse la rând. La noi, la Mihai Viteazu, avem câteva străzi unde am mai spus conducte vechi de oțel, care nu pot rămâne acolo. În restul satului sunt conducte locuite, dar astea nu se pot lăsa să rămână acolo. Noi ne bucurăm de acest ajutor, a fost așa un aer pentru noi, că nu trebuie să cheltuim și energie, și licitații, și altele cu problemele acestea de apă și canal care va face compania de apă. Este o chestie deosebită. La fel sunt construcțiile făcute de CNI, de Compania Națională de Investiții. Și la lucrări câștigate se ocupă Compania Națională de Investiții, dai numai terenul și restul, primăria nu mai are nicio problemă. Sperăm aici vom colabora, că este o lucrare mare și vom colabora. Și nu știu dacă firma care a câștigat știe cam ce pretenții sunt la Mihai Viteazu. La Mihai Viteazu sunt pretenții ca în municipiul Turda. Deci cam aceeași lucru. Deci așa trebuie și calitativ și. Sigur că toată lumea așteaptă această lucrare, mai ales în Cornești. Cheia va fi o lucrare mai grea. Cheia este zona de munte, acolo canalizarea se va face altfel, acolo avem și stânci, va trebui parte, acolo va fi un pic mai deranjat. Dar în rest, la Cornești, foarte ușor și așteptăm cu nerăbdare. Dar acum este o lucrare nepopulară. Deci asta este. Dar sperăm că vom trece și că suntem după campanii electorale, nu mai avem treabă în următorii 4 ani, așa că putem face această lucrare. Mulțumesc. Permiteți, aș vrea să vă întreb ceva. Mai serios, ați atenționat constructorul că sunt pretenții mari la Mihai Viteazu. Să înțeleg că bănuiți astăzi sau credeți că ar putea fi diferențe de calitate a constructorului ce face pentru un oraș mai mare sau pentru o comună? Standardul și tehnologia este aceeași. Și tocmai. Dar calitatea constructorului nu este aceeași. Nici cu ce oameni lucră, nici ce standarde au ei. Fiindcă sunt firme cu standarde mai jos, deși în lege spune clar cum trebuie făcută canalizarea. E precizat exact, există standard exact cum trebuie făcut. Dar nu toată lumea. Nu toți îmi lasă cu risip, nu toți îmi face așa, nu peste tot se izolează, nu peste tot se face probe de presiune și așa mai departe. Deci noi am avut firme la care au trebuit noi, pe urmă, toți să umblăm și cu dirigintele de șantier și mi s-a spus așa, domnul primar, pe dumneata ai un diriginte de șantier care îmi cere științifico-fantastice. L-am chemat dirigintele la mine, domnule, păi lasă-ne să facem treaba, zice, domnul primar. În lege exact așa spune și eu nu m-am luat. Dacă m-ai pus să am grijă de lucrare, vă rog frumos. Și așa au și fost. Am înțeles, dar totuși să nu uităm că în momentul în care un constructor câștigă o licitație pe un pachet de lucrări, câștigă în baza unui caiet de sarcini
și în baza unor obligații pe care și le asumă până la urmă pe caietul de sarcini, inclusiv în ce privește calitatea, modul de... Marian, dacă îmi permit să doar să fac niște precizări. Deci aceste contracte, indiferent că se execută în Turda, în Ploscoș, Mihai Viteaz, nu contează comuna, se execută în același mod. Cu aceleași Cu aceleași exigențe, cu spunerea. Deci tot conceptul presupune că noi avem și o firmă de supervizare, mai mult decât un diriginte, care are, mă rog, team leader, deputy team leader, ingineri rezidenți pentru fiecare contract sau diriginți. Diriginți pe specialități și așa mai departe. Și ei verifică lucrurile în același mod. Nu există lucrare care să poată fi decontată fără, de exemplu, a face un test, fie de presiune, fie de etanșitate. La fel, se verifică modul în care se pozează conductele, totul se face cu topometrii, deci nu se pune problema să existe vreo diferențiere între un atest și altul, sau deci e același mod, e singurul mod în care se pot deconta sumele. Calitatea materialului la fel se verifică, practic există o procedură prin care constructorul înaintează, nu știu, de exemplu, un model de țeavă pe care vrea să-l utilizeze, care trebuie să fie în conformitate cu prevederile caietului de sarcini. Abia după ce este aprobat de către supervizor și beneficiar, adică noi, abia că poate să pună în operă. Exact ce spuneam mai devreme, sunt niște proceduri premergătoare începere efectivă a lucrărilor, care și acestea au rolul de a ne asigura că lucrurile se întâmplă cum trebuie. Ok, există probleme cu, să zicem, cu forța de muncă. Probabil ați văzut în ultimele zile în Turda, avem și destul de mulți expați vietnamezi și sri lankezi care sunt aduși pentru contractul de lucrări pe care le avem cu hidroconstrucția cele 5. Cu siguranță o parte o să lucreze și în Câmpia Turzii și ce sper eu cel mai mult să înceapă să lucreze pe cele 1, pentru că, v-am spus, cele 1 și cele 2 sunt contractele care sunt cele mai importante pentru că ele vor duce apa în zonele unde momentan nu există. Și cele 9 e important. Din punct de vedere uman, eu consider că trebuie să ne gândim la, nu știu, mai ales la persoanele care încă nu au acces la apă. Și e și o chestie așa subiectivă. Când pregăteam proiectele astea, chiar am mers și am bătut, nu știu, coclaurii din Valea Florilor până în Tritiu. Și te doare când mergi și vezi că omul nu are apă și atunci realizezi că tu ai un mare avantaj. Și nu e normal că în acest sector să există încă cetățeni într-o zonă din Uniunea Europeană unde să nu aibă acces la aceste servicii primordiale. De aceea facem, repet, tot ce ne stă în putință încât lucrurile se întâmple cât mai repede și cât mai bine. Să completez eu. Buturile de apă cele mai mari se află pe raza comunei Mihai Viteazu și mai ales la Cornești, unde momentan avem numai forțe septice. Deci e binevenit acest proiect ca să rezolvăm și calitatea apei care luăm din aceste zone. Acestea sunt calitatea apei în zona Turda, după părerea mea, este una dintre cele mai bune ape, că vin din izvoare subterane, nu luăm așa. În afară de Câmpia Turzii, care ia din Ciucaș o parte din apă. Aia e o altă calitate, dar ceea ce vine de pe teritoriul comunei Mihai Viteazu, și pe Cornești, Mihai Viteazu, este apă de izvor. Cândva, deci e o chestie de curiozitate, am specificat aici la o ședință, Mihai Viteazu un pic ar trage robinetul dacă nu se fac lucrări și la noi. Și a venit răspunsul foarte repede și corect. Bunurile subterane, indiferent pe ce teritoriu administrativ se află, sunt a statului român. Așa că, domnul primar, nu poți. Acum, dumneavoastră, trebuia să ziceți că robinetul nu-i în subteran și puteți să manevrați complet. Mulțumesc frumos! Mulțumim!